Ai observat vreodată acest lucru? Vorbești, de exemplu, despre o pereche de Adidas cu prietenul tău, iar apoi, după ce intri pe telefon, vezi exact reclama la Adidas despre care vorbeai. Ei bine, acum există o confirmare că nu este doar o coincidență. O companie de marketing folosită de Google, Facebook, Amazon a recunoscut că utilizează o tehnologie numită ascultare activă. Aceasta permite inteligenței artificiale să asculte conversațiile tale prin microfonul telefonului tău și să analizeze comportamentul tău online. Și pe baza acestor informații se afișează reclame personalizate. Aceasta înseamnă că telefonul tău analizează conversațiile tale non-stop și posibil stochează aceste date undeva în cloud. Dar după ce această informație a fost făcută publică, Google și Meta au eliminat rapid această companie de marketing din lista lor de parteneri oficiali și din orice alte resurse. Amazon a declarat că nu a folosit niciodată tehnologie de ascultare activă. Iar Meta a spus că a început urgent o verificare a informațiilor, de pare că pentru ei ar fi fost o surpriză. Acum când știm că ascultarea conversațiilor noastre nu este doar o paranoie, începem să ne întrebăm, oare ei ascultă totul doar pentru reclamă sau ce crezi?